venit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar în primul rând vreau să vă mulțumesc pentru feedback-ul dumneavoastră care este extrem de important pentru mine și îmi demonstrează că atenția pe care dumneavoastră o acordați subiectelor pe care le abordez în acest podcast este despre faptul că vă interesează. Vă loviți despre aceste lucruri, aveți nevoie de informații și mă bucur că vi le pot oferi în această zonă de profesionalism și de implicare până la urmă, pentru că aceste podcasturi există pentru că ne pasă. Ne pasă tuturor de ceea ce se întâmplă și cu noi și cu ceilalți din jurul nostru și deși există posibilitatea să fim acuzați că cumva suntem părtinitori, cumva facem o stigmatizare asupra tulburărilor. Vreau să asigur pe toată lumea că nu este vorba despre o stigmatizare, nu este vorba despre a arăta cu degetul sau de a acuza pe cineva, ci este pur și simplu o dorință de educație, de informare, pentru că este nevoie să știm realitatea așa cum este. Închisul ochilor, negarea, ignorarea realității este cea care produce suferință, conflicte, drame, tragedii. Ori exact acest lucru intenționăm să prevenim. Ca atare, astăzi am promis că o să facem diferențierea între cum arată o relație de cuplu cu un narcisic și cum arată o relație de cuplu cu un psihopat. Vreau să fac de la început precizarea că atâta timp cât nu există empatie la un partener din cei doi, este mai mult decât clar că relația nu are cum să fie calitativă, sănătoasă. Pentru că o relație sănătoasă presupune împărtășire, presupune afecțiune, presupune validarea ambilor parteneri, presupune scopuri comune și mai ales încredere, stabilitate și siguranță. Atât timp cât avem o personalitate disarmonică formată în decursul vieții sale, cum spuneam, printr-un teren genetic vulnerabil, un mediu care a favorizat dezvoltarea disarmoniei personalității, experiențe de viață, mai mult sau mai puțin dezamăgitoare, care au produs suferință, frică, lipsa unor răspunsuri, lipsa unor informații adecvate și corecte. S-a ajuns în acest punct într-un fel sau altul. Cât timp unul dintre cei doi parteneri ai cuplului nu are empatie, este clar că nu există o rezonanță emoțională. Deci, tot ce am spus mai devreme că înseamnă o relație sănătoasă este compromisă total. Nu putem să-i cerem unui astfel de om să iubească, să împărtășească, să rezoneze emoțional. Nu putem să facem asta. De cerut putem să cerem, putem să o scoatem pe gură, putem să ne supărăm că nu primim, însă atât timp cât acest om nu are capacitate de empatie, nu are cum să ne ofere aceste lucruri. Ca atare, nu avem dreptul să-i cerem acest lucru. Chiar dacă teoretic putem să o facem. Nu avem dreptul să cerem nimănui să fie altcineva decât este. Nu avem dreptul să-i cerem nimănui să ne ofere lucrurile de care noi avem nevoie. Teoretic, la început, în perioada de îndrăgostire, sau mai bine zis, de cucerire, acești oameni
se comportă foarte blând, foarte atent, foarte susținători, foarte interesați. Spun teoretic, nu pentru că nu se întâmplă, se întâmplă. Spun teoretic pentru că este un comportament simulat. Se numește love bombing, adică persoana care nu are capacitate de empatie folosește tot ce știe, a văzut, a auzit vreodată, chiar și tot ce și-a dorit vreodată, le folosește ca să cucerească o anume persoană. Întotdeauna alegerea persoanei nu este la întâmplare. Am mai auzit diverse variante în care nu contează cine ești, se poate întâmpla oricum. De putut se poate întâmpla oricum. Dacă dai curs, aici apare o diferență, pentru că nu oricine dă curs. Și dacă dai curs, atunci nu mai este orice persoană. E adevărat, ești tu și nu orice persoană. La fel de adevărat este că nu ești singura persoană căreia i s-a întâmplat. Sunt foarte multe persoane cărora li se întâmplă. Și este adevărat, li se întâmplă persoanelor care au empatie, nu celor care nu au. Pentru că, cum spuneam și într-o ediție anterioară, narcisicul așteaptă iubirea necondiționată. Nu poate să ofere iubire necondiționată o persoană care nu are empatie, pentru că nu știe ce înseamnă. Cine nu știe cum se face acest lucru? Ca atare, e obligatoriu să ai empatie. Și atât timp cât ai empatie, ești o victimă foarte bună pentru oricare dintre aceste tipologii, narcisicul sau psihopatul. Psihopatul va alege persoana empatică pentru că poate să o manipuleze, să o păcălească, să o înșele. Narcisicul va alege persoana empatică pentru că are nevoie de cineva care să îi tolereze, să-i accepte și toate absurditățile și totodată doar o persoană empatică poate renunța la sine în numele iubirii. Și ca atare, da, asta caută. Ceea ce am vrut să evidențiez în mod special cu acest video, sau în acest video, mai bine spus, este faptul că love bombing-ul, această cucerire în care primește orice, este esențial diferită cu o anume condiție în care să identificăm scopul love bombing-ului. Pentru o persoană empatică, scopul love bombing-ului sună foarte ciudat. Care poate să fie scopul iubirii decât să iubești? Care poate să fie scopul cuceririi decât să vrei să fii cu persoana respectivă? Nu, mă simt foarte bine cu tine, îmi place de tine, toate lucrurile merg foarte bine, da, ne iubim și ăsta este scopul în sine, să ne iubim și să fim împreună. La persoanele fără empatie, lucrul acesta, ideea aceasta, scopul în sine acesta, al iubirii și al împărtășirii, nu există. Știu, sună foarte dur. Pe de altă parte, din păcate, asta este realitatea și noi trebuie să ne uităm la realitate, pentru că realitatea este singurul lucru care ne salvează, chiar dacă uneori doare. Și de multe ori doare foarte tare, pentru că are în vedere persoane pe care le cunoaștem de viață, persoane de care ne-am îndrăgostit, persoane pe care le-am iubit realmente, care ne sunt iubiți, iubite, soți, soții, părinții noștri, părinții copiilor noștri. Dinamica este foarte complexă și foarte profundă. Doar că acești oameni lipsiți de empatie există și
oamenii care nu au empatie sunt mult mai insistenți și mai persistenți în scopurile lor decât oamenii care au empatie. Oamenii care au empatie, când întâlnesc un eșec, suferă, își acceptă suferința, învață din greșelile lor și merg mai departe. Oamenii care nu au empatie nu învață din greșelile lor, învață doar cum să mintă mai bine data viitoare și doar se înfurie și urăsc mai tare. Atât. Și asta este o realitate pe care este obligatoriu să o cunoaștem. Pentru că negarea, ignorarea ne pot pune într-un pericol real din foarte multe perspective, nu doar pericolul de a ne pierde viața, ci pericolul de a ne pierde pe noi, de a ne pierde copiii, de a ne pierde drumul în viață, de a ne pierde mințile chiar. Iar asta este mult prea dură și mult prea cruntă ca să merite efortul în sine. Diferența între love bombing-ul pe care îl face un narcisic și love bombing-ul pe care îl face un psihopat este, cum spuneam mai devreme, de scop. La narcisic, scopul love bombing-ului este să transforme acea parteneră capabilă să se transforme în persoana ideală pentru el. Ca atare, o idealizează, o face să se simtă și să se creadă specială, unică, ideală, se îndrăgostește de propria ei imagine și se transformă astfel încât să devină persoana ideală pentru un narcisic, care să-i valideze narcisicului ego-ul fals, imaginea lui despre sine că este unic, grandios, puternic, special. Și în sine, scopul narcisicului din love bombing este denigrarea, umilirea, pentru că narcisicul obține validarea ego-ului fals, își menține părerea de superioritate și unicitate față de toți oamenii și peste toți oamenii prin două modalități. Prin love bombing, adică toată lumea trebuie să-l iubească, să-l admire, să se simte extraordinară, și prin denigrare, umilire, jignire, anulare. Ori persoana care este mai apropiată de el decât ceilalți este cea mai cu potențial periculos să-l cunoască așa cum este, să-l dezvăluie, cum ziceam în ediția anterioară, și dezvăluindu-l să-l pună față în față cu nimicnicia lui. Iar acesta este un pericol de moarte pentru narcisic. Dacă îl pui față în față cu cine este el, el este capabil să moară psihologic și emoțional. Nu fizic. Nu. Narcisicii nu se sinucid. Dar pentru un narcisic, să-l pui față în față cu adevărul este echivalentul omorâtului crimei. Tocmai de aceea și justifică, împreună cu lipsa de empatie, atunci când este extrem de furios, să facă acele crize care apar și pe la televizor, numite crime pasionale, în care trebuie să distrugă obiectul fostei iubiri care a devenit obiectul trădării. Pe partea cealaltă, psihopatul face love bombing-ul creând o poveste după victima sa. Își alege victima în funcție de bunurile și banii și puterea pe care le poate obține prin această relație, prin această persoană, și creează povestea ideală de iubire pentru persoana respectivă. Practic, tot ceea ce află de la această persoană îi oferă și îi dă și îi dă. Ceea ce este comun în ambele tipologii în love bombing este această oglindă pe care o punem în față.
atât narcisicul cât și psihopatul, în perioada de love bombing, ceea ce fac este să sustragă informații. De asta se arată blânzi, drăguți, preocupați, interesați, implicați în viața victimei. Sunt foarte, foarte implicați. Vor să știe tot, îi preocupă, tot îi interesează, tot. Vulnerabilități, frici, calități, dar în mod special defecte. Relații vechi, veți întâlni foarte des în relațiile cu aceste două tipologii întrebări despre foștii parteneri. Și cum a fost fostul tău? Și de ce te-ai despărțit de el? Și ce te-a deranjat cel mai tare? Dar ce ți-a plăcut? Cu ce te-a cucerit? Ce ți-a plăcut la el? Toate lucrurile acestea, inclusiv relațiile despre familie, punctele vulnerabile și sensibile ale fraților, surorilor, verișorilor, ale părinților, toate aceste informații vor fi folosite împotriva dumneavoastră. Doar că diferit. În timp ce narcisicul folosește aceste informații ca să denigreze persoana, să denigreze originile sale, narcisicul spune de altfel: vreau să fiu cel mai grozav iubit pe care l-ai avut vreodată. Vreau cu mine să ai parte de cel mai bun sex. Vreau cu mine să ai parte de cele mai extraordinare experiențe din viața ta. Vreau eu să spăl păcatele pe care ți le-au făcut toți foștii tăi iubiți, toate dezamăgirile tale de dinainte, vreau să le șterg, vreau ca tot trecutul tău să nu fie existat, să fiu doar eu. De obicei cam așa își face discursul narcisicul. Scopul este folosirea informațiilor împotriva victimei ca să o denigreze, să o umilească, să o izoleze de potențialele pericole cum ar fi foștii iubiți, viitoarele pericole cum ar fi familia, părinții, rudele, pentru ca să poată să aibă controlul deplin. Controlul nu este doar asupra ceea ce face, ci și asupra ceea ce gândește și simte victima. Victima nu mai are dreptul să aibă dorințe, așteptări, vise, nu mai are voie să gândească de una singură, trebuie să ceară în permanență acordul, aprobarea. Dar mă gândeam să cumpăr niște pâine, tu ce părere ai? E o idee bună sau nu e o idee bună? Dacă nu primești acordul, nu are voie să cumpere pâinea. La început, toate lucrurile acestea sunt sub numele iubirii. Ușor, ușor se transformă în control absolut și persoana nu mai are voie să funcționeze singură. Sună ciudat că nu mai are voie, dar în realitate cam așa procedează. Cine te crezi tu să iei decizii în casa asta? Da, mă rog frumos, de când ai tu opinii și păreri, da? Ai uitat cine e șeful în casa asta? Cam așa se răspunde și se spune. Scopul este dominarea și dominarea absolută. La fel cum iubirea trebuie să fie necondiționată și trebuie acceptate toate absurditățile și toată persecuția și tot abuzul, nu știu, cu deschidere de inimă, probabil, pentru că în realitate, dacă victima pledează în această înțelegătoare și toleranță totală și necondiționată, pe narcisic îl enervează foarte tare, pentru că consideră că este un afront la adresa lui. În realitate, narcisicul este mulțumit și satisfăcut de el numai atunci când partenerul sau partenera de cuplu suferă și exprimă acest lucru. Îi place să-l vadă pe celălalt confuz, să nu-și mai găsească drumul, să nu-și mai găsească locul, să sufere efectiv.
psihic și emoțional, pentru că dacă are o suferință fizică, narcisicul îl respinge și spune: te prefaci, nu te doare, vrei numai să mă faci pe mine, să te alingi și să te bag în seamă, dar ghiși ce, nu o să meargă cu mine. Asta înseamnă lipsă de empatie. Asta înseamnă respingerea normalității, până la urmă autenticității. N-ai voie să te doară, n-ai voie să ai probleme, n-ai voie să ai dorințe, n-ai voie să ai păreri, n-ai voie să iei decizii. Trebuie doar să existe acolo ca un obiect care are obligativitatea să fie calul de bătaie al narcisicului. Că poate pentru o secundă ați crezut că să fie un obiect perfect pentru un narcisic. Nu există perfect pentru un narcisic, pentru că narcisicul crede că doar el este perfect și nimeni nu se poate ridica vreodată la valoarea sa. Ca atare, toți trebuie să fie jos. Toți trebuie, dacă îndrăznesc să aibă opinii, păreri sau să-și imagineze că au un statut în relație, trebuie urgent puși la locul lor. Narcisicul de obicei nu-și dorește copii, pentru că un copil este un pericol la adresa acestei iubiri totale și absolute care îi se cuvine lui. Sunt situații în care spune că nu-și dorește copii, sunt situații în care, învățând socialmente că asta nu e un lucru care e prea bun sau nu sună prea bine, nu spune. Dar creează toate contextele și se asigură că un copil nu apare. De asemenea, există și varianta în care narcisicul să-și dorească copii cu singurul scop de a o ține ocupată pe partenera sa sau partenerul său, astfel încât să aibă libertate totală pentru alte cuceriri, pentru alte validări. Nici de cum nu vrea copiii că îl împlinesc, ci trebuie bifați pe listă pentru că se tot spune în popor că nu ești bărbat până nu ai făcut o casă, un copil și nu ai plantat un pom. Dau un exemplu general. La femeie la fel, se spune că nu ești femeie până n-ai făcut un copil, te-ai căsătorit și nu mai știu ce. În baza acestor prescripții raționale, poate să spună că își dorește ca să bifeze pe listă că este acolo unde trebuie și că poate fi validat. Deși de multe ori, atât bărbații cât și femeile narcisice, prioritar, nu-și doresc copii. Și dacă găsesc pe cineva care nu-și dorește copii, cu atât mai mult sunt foarte fericiți și nu aduc în vedere. Ba chiar discursul lor expune experiența de a avea copii ca pe una fiind murdară și aducătoare de probleme și de belele pe care ei nu o vor și se consideră superiori că nu trăiesc experiența asta și că au posibilitatea să-și aleagă. Pe de altă parte, psihopatul, după love bombing, sau mai bine spus, păstrează perioada de love bombing foarte mult timp. În timp ce la narcisic ieșirea din love bombing se face destul de repede și de abrupt, la psihopat perioada de love bombing durează mai mult pentru că este esențială scopului, este esențială derulării planurilor. Alege persoana care poate să-i procure toată puterea și toate bunurile de care are nevoie și bani în mod special și păstrează iluzia aceasta a iubirii ideale foarte mult timp. Desigur că lipsind empatia, semne sunt, se vede că lucrurile nu merg, că există sincope, că există greșeli care se fac. Nu-l deranjează că îi se spune, ci pur și simplu
o corectează din mers ca o strategie în plus către atingerea scopului său. Relația cu psihopatul este o relație rece emoțională, pentru că el este foarte calm și de multe ori victimele psihopatului exact asta spun. M-a atras că era atât de calm, era atât de stabil, orice făceam eu, el nu avea reacție, nu reușeam să-l enervez, nu reușeam să-l fac să aibă o reacție violentă sau orice i-aș fi făcut, totul era ok pentru el. Relația este rece, emoțională. Psihopatul în general se ține departe, adică face love bombing-ul, dar dacă este vorba despre o apropiere calitativă, el se retrage, dispare, doar face față și a dispărut. De asemenea, psihopatul are foarte multe relații cu beneficii în același timp și niciuna dintre ele nu știe de cealaltă și nici nu îi trece prin cap că ar mai putea să existe și altcineva. Atât este de bine și de organizat și de elaborat planul care să susțină și să conducă. Psihopatul acceptă să aibă copii. Nu-l deranjează, face parte din plan. Din planul de subjugare a victimei. Dacă are copii cu victima, e clar că victima nu poate să plece, nu poate să-l părăsească, nu poate să-i taie resursele. Tocmai de aceea psihopatul este cel care pare foarte implicat și foarte determinat. Căsătoria se produce foarte repede, la fel și apariția copiilor. Foarte repede, totul este orchestrat foarte bine. Relația cu copiii de asemenea este extrem de rece. Pur și simplu el este prin zonă. Dar se asigură că el conduce tot, el direcționează tot. O diferențiere care este între narcisic și psihopat este zona de violență. Narcisicul, după cum spuneam și mai devreme, își face partea de dominare prin violență verbală, psihică, emoțională și doar în cazurile de criză ajunge la violență fizică, care de multe ori se termină cu crimă. În zona de psihopatie sau în relația cu psihopatul, agresivitatea fizică, violența fizică apare din plăcerea de dominare. Dacă se întâmplă, deși de obicei nu se întâmplă, psihopatul să nu aibă cuvintele la el și să nu reușească să manipuleze și să nu reușească să constrângă prin manipularea afectivității, se întâmplă să nu reușească după mulți ani, când victima ajunge și cunoaște foarte bine persoana, când s-a săturat de promisiuni neîndeplinite, când s-a săturat de a-i se denatura realitatea, îi se spune că s-a întâmplat ceva și s-a întâmplat altceva, când a reușit să identifice mai multe minciuni în lanț și s-a săturat de ele, chiar dacă nu are tot firul poveștii, adică niciodată nu știe cât de mult a mers minciuna în realitate, dar a început să aibă o vagă idee, a început să se trezească și să realizeze cam cum stă treaba. În momentul acela devine amenințător pentru psihopat. Iar acela este momentul la care psihopatul nu are absolut nicio problemă în a corecta această deficiență. Practic nu are voie să se trezească prin violență fizică. Psihopatul face violență psihică și fizică. Narcisicul face violență emoțională și psihică. Diferențele dintre ele două sunt subtile pentru că, practic, n-aș putea să spun că există vreo variantă mai bună între cele două. Privind copiii narcisicului sunt crescuți să fie mici, umiliți, executanți. Copiii psihopatului sunt crescuți să fie psihopați. Sunt crescuți și educați să nu aibă emoții, să păcălească, să mintă, să înșele,
să-i scrocheze. Vorbesc din punctul de vedere al principiilor și valorilor care nu neapărat sunt scoase pe gură, adică nu îi spune neapărat părintele copilului trebuie să înșeli, să minți, ci din sfaturile și ghidajul pe care le oferă de-a cursul vieții copilului când se întâlnește cu tot felul de situații. Colegul de la grădiniță are o prăjitură în plus. Du-te și ia-o. Nu e corect ca colegul să aibă două și tu una, mă duc eu la școală sau la grădiniță și o cert pe doamna că de ce colegul are voie la două prăjituri. Și una peste alta, dacă are una în plus, du-te și ia-o, că așa e corect, faci dreptate. Pentru că amândoi, atât narcisicul cât și psihopatul, trăiesc foarte puternic sentimentul de nedreptate, doar că motivul este diferit. La narcisic, nedreptatea este pe faptul că ceilalți nu îi recunosc valoarea. La psihopat, nedreptatea este vorba despre ce îi se cuvine. În bani, bunuri, putere. Dar este același lucru, ei sunt îndreptățiți. Se consideră îndreptățiți să primească și sunt extrem de sensibili la nedreptate. Sensibili și reactivi. După cum vedeți, n-aș putea să spun că este mai bine într-o relație comparativ cu cealaltă. În ambele, aceeași este problema, lipsa de rezonanță emoțională, de împărtășire emoțională și de calitatea vieții. Pentru că până la urmă ne acceptăm să fim într-o relație sau nu pentru a ne crește calitatea vieții. Și n-am glumit când am spus sau nu, pentru că atâta timp cât există, s-a dezvoltat o relație cu o persoană care nu are empatie, cel mai sănătos și calitatea vieții înseamnă să ies din relația aceea. Pentru că poate este un lucru pe care nu o să-l auziți nicăieri, nici pe internet, nici în altă parte. Dar nu, oamenii aceștia nu se recuperează, pentru că odată ce nu există empatia, nu putem planta empatie. Nu au ales ei să fie așa, nu este vina lor. Tocmai de aceea, narcisicul se victimizează foarte mult. Psihopatul pur și simplu o acceptă și merge mai departe. Problema nu este că ei o fac cu intenție, problema este că ei nu sunt capabili. Problema este că persoanele empatice sunt capabile și, deși teoretic și la un nivel superficial am putea să credem că o persoană neempatică cu o persoană empatică se completează, ce nu are persoana neempatică poate să primească de la persoana empatică și persoana empatică are deja de dat și poate să-i dea și celui care n-are, nu, în realitate nu funcționează așa. O persoană care nu are empatie și care nu face rezonanță emoțională nu permite fluxul emoțional. Atât timp cât nu permite fluxul emoțional și doar cere, persoana cu empatie oferă și oferă și oferă, dar nu primește nimic înapoi. Totul se duce pentru că patologia, pentru că nu are empatie în interior și nu există capacitate de iubire și de împărtășire emoțională, funcționează ca un fel de vid pentru emoțiile pozitive. Le primește și dispar. Ca atare, foamea de iubire este foarte mare. Problema este că nu se satură niciodată. Adică, într-o persoană empatică există nevoia de iubire, există nevoia de împărtășire. Primește iubire, împărtășește și este mulțumită. Există un raport, ca atunci când mâncăm și simțim că am mâncat și suntem aproape să ne săturăm sau ne săturăm și chestia asta ne ține câteva ore.
la persoana fără empatie mănâncă și nu simte că mănâncă. Ca atare, este tot timpul înfometată după mai multă mâncare și nu se satură niciodată. În situația aceasta, imaginați-vă pornind de la exemplul acesta banal cu mâncarea. În timp ce o persoană cu empatie are nevoie de o farfurie de mâncare să-și potolească foamea, o persoană fără empatie are nevoie de resurse nenumărate. Păi, câtă mâncare poate să facă o persoană cu empatie ca să hrănească o sursă care nu se satură? Cât timp îi trebuie? Cât efort îi trebuie? Câtă piață poți să faci ca să faci tot timpul mâncare? Ce faci cu timpul care necesită prepararea mâncării? Metaforic vorbim, pentru că am făcut această paralelă, am făcut-o să subliniez că, deși resursele noastre psihoemoționale, cum este și empatia de altfel, sunt resurse care trăiesc în noi și care nu pot fi alienate. O persoană care are empatie nu poate să rămână fără empatie. N-am cum să nu mai fiu eu. Da, pentru anumite perioade poate exista posibilitatea ca în urma traumei, în urma unor șocuri, în urma a PTSD, adică sindromul de post-traumatic complex, care este reactiv la relațiile toxice pe perioadă lungă, se pot epuiza aceste resurse. Adică, sigur ați auzit cel puțin odată în viața dumneavoastră oameni care spun: am obosit să mă impese, am obosit să mă doară, am obosit să mai iubesc, simt că nu mai există în mine resursa de a iubi, nu mai pot să mai iubesc, nu mai pot să mă bucur. Aceasta este epuizarea resurselor, care se întâmplă întotdeauna în relația cu patologia, pentru că nu există fluxul. Fluxul din relația sănătoasă permite nu doar perspectiva unui viitor, pentru că punem împreună, împărtășim, ne ajutăm unul pe altul, când nu pot eu, poți tu și așa mai departe și ne simțim în siguranță. Presupune și fluxul acesta de emoții care permite reciclare. Ofer celuilalt și celălalt îmi oferă mie și atunci am timp și capacitatea să mă regenerez. În relația cu patologia, această regenerare este blocată, pentru că doar dai, se duce în van, înapoi primești doar negativitate, pentru că atâta are omul ăla, atâta are. Are doar furie și ură, nu poate să dea înapoi iubire. Ca atare, dă înapoi doar furie și ură și resursa se epuizează. Tocmai de aceea se folosesc termenii de oboseală și nu mai pot. Există, bineînțeles, din partea patologiei, că vreau să zic psihopatiei, dar este patologie. Din partea personalităților disarmonice există o strategie prin care atunci când simt că victima a ajuns la refuz, îi dă o pauză ca să aibă timp să se regenereze. În timpul ăla se comportă mai drăguț, să absent, dar în niciun caz nu oferă emoționalitate, ci doar îi dă pauză și timp să se regenereze. Ceea ce vor spune și vor scoate pe gură îți dau timp să-ți treacă nervii sau îți dau timp să-ți treacă supărarea. În mod normal, într-o relație sănătoasă, nu dăm timp să-ți treacă supărarea. Ceea ce facem este să vorbim, să înțelegem și să corectăm. Și în mod normal nu trece supărarea doar pentru că mi-au trecut nervii, ci trece supărarea prin corectarea comportamentului. Și aici ne întoarcem la condiție. Sunt condițiile sănătății. Sănătatea include condiții și impune condiții. Sănătatea înseamnă o zonă de mijloc. Nu înseamnă că niciodată nu ne simțim nervoși sau niciodată nu facem greșeli sau tot timpul suntem disponibili pentru ceilalți. Nu.
ci înseamnă acceptarea noastră așa cum suntem, și cu calități și cu defecte. Și nu este o idealizare și nu este o utopie. Asta există. Asta înseamnă normalitate. Suntem oameni toți supuși greșelii. Suntem oameni care nu le știm pe toate de dinainte. Suntem oameni care avem speranțe și dorințe și în vederea obținerilor sau în vederea dorinței de a vedea binele în ceilalți oameni, facem noi greșeli și ne expunem pericolelor. Este uman, este normal, este chiar și sănătos, cu o condiție: să nu exagerăm, să nu ajungem în absurd. Este normal să ofer înțelegere, dar nu la orice. E normal să fiu tolerant, dar nu cu ceva ce îmi face rău. Tocmai de aceea sănătatea are un interval de mediu, nu în extreme. Tocmai de aceea trebuie să ne protejăm, pentru că a fi în contact cu patologia presupune a pierde resurse, a ne pierde pe noi. Atâta timp cât ne pierdem pe noi, este extrem de greu să ne recuperăm, chiar dacă nu ni s-au înstrăinat resursele și resursele noastre sunt acolo. Durează ani până să ne recuperăm după o relație toxică. Ori anii aceia înseamnă viață, înseamnă multe bucurii pierdute, mult timp. E adevărat, lucrurile bune necesită timp, însă ceea ce este toxic, ceea ce ne face rău, apare repede și are o intensitate mare. Tocmai de aceea, în general, contactul cu patologia trebuie să fie foarte redus. Dar dacă totul s-a întâmplat și, cum spuneam la început, v-ați îndrăgostit de acea imagine pe care a pus-o fie narcisicul, fie psihopatul, oglinda pe care a pus-o în față și n-ați reușit să vedeți după oglindă, să vedeți cine sunt ei, sau mai bine spus cine nu sunt ei, pentru că ați crezut că ei sunt cineva anume, de v-ați îndrăgostit de ei, atâta timp cât oglinda aceea a fost pentru dumneavoastră și v-ați îndrăgostit de acea variantă idealizată a dumneavoastră. Iubirea aceea a fost reală. Și atâta timp cât există capacitatea de iubire, de empatie, de rezonanță emoțională, de împărtășire, putem și avem șanse să recuperăm. Poate nu la fel cum a fost înainte și, sincer, sper că nu la fel cum a fost înainte, nu de alta, dar ca să fim siguri că nu ne mai întoarcem într-o altă experiență dureroasă. Pentru că scopul nu este suferința. Și nu trăim în viața aceasta ca să suferim, ci trăim ca să avem vieți calitative, iar mai mult decât atât este demonstrat științific că fericirea ne crește durata de viață. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.